Neața lume și bine m-am găsit la un nou episod din seria asta de Warface. Eu sunt gazul meu, vă scot de obicei, Super Games și înainte să începem vreau să vă reamintesc să apăsați butonul de like dacă vă place. Iar să vă pot mulțumi încă o dată pentru numărul de 27 de abonați. What the fuck? Fac să update. Nigă. Așa. Și m-a luat. Perfect. Pe locul 3 din prima. E chiar ok. Dacă apar eu flancul ăsta, duceți-vă voi pe partea alta. Asta decât dacă or fi deștepți și or ști să joace. Ideea e că am mai jucat și skill și este o tactică extrem de... Fuck that! Fever flashbang-ul. Asta e de-al meu. E o tactică destul de bună. Chestia asta te lași pe bine, să-i spunem. Știi, să te apleci, să poți să tragi în ăștia. Pentru că ei de obicei trag, cum trag și eu, trag aici la înălțime. Și tu, pentru că iei de jos în sus, ok. Pentru că ei de așa, ei nici măcar nu știu ce... Nici nu știu la ce să se aștepte. Spre exemplu. Aproape l-am omorât. Du-te, bă. Ok, bă, e destul de bun scorul. E apropiat cel de pe locul 2 cu mine, dar... trecem peste astea, avem destule kill-uri. Du-te, bă. $50 pentru asist. Fac, am obiceiul să reîncarc și e nasol. Căci câteodată nu trebuie să încarci. Sunt pe locul 3. Hai să facem să fim pe locul 2 măcar. Dacă nu chiar pe locul 3. Pe 3, pe 1. Du-te, mă, du-te, mă, pe locul 2. Poate îl facem pe ăsta acum imediat. Facem pe ăsta de pe locul 1. Hai de glonțe! Asist, serios. Ok. Kill. Bă, mi-am intrat în mână. Că într-un moment dat am jucat mai mult Minecraft și cam ieșisem de mână cu asta. În plus, filmând mai puțin, adică câte un videoclip din fiecare joc și mai rar Warface, ieșisem de mână. Dar mi-am revenit. Tu-te, mă. Tu-te, mă, ta. Că trebuie să... Acum, când nu mă văd proștii. Unde pui mei ești, mă? Așa. 2 kill-uri. What the fuck? Tare. Iubesc jocul ăsta din simplu fapt că e foarte, foarte tare. Comparativ cu skill, da, n-are unele minigame-uri care chiar ar fi tare să fie. Gen party sau ceva de genul, nu mai știu cum se numea exact. În care puteai să-ți inviți prietenii. Și, na, jucai și tu cu prietenii. Nici măcar asist, mă, nici măcar asist. Du-te, mă, serios. Încă-s pe locul întâi, dar nu pentru mult timp.
Aproape, aproape m-a luat. Ok. Să vedem cum putem să-i omorâm. Asist, serios ca asist. Ia mă, duceți-mă, mă, în pui mei. Mă las și pe la spate ala. Ok, o să vină unul pe aici. Le zic că o să moară, că nu știau că vine pe acolo, dar... cred că n-a fost așa. N-am apucat chiar atâta să îi fac pe ăștia. Păi, acum cu punctajul m-am detașat comparativ cu ăla. Aproape am luat toată viața. Oho, am primit pentru asist. Destul. Du-te, bă. E nasol că sunt și unele arme prea OP care trag cu foarte multe gulanțe. Și chiar nu te ajută cu nimic. Am făcut un kill. Nici măcar nu știu pe unde trag. Du-te, bă, de aici. Ok. Chiar și-o iau ăștia, dar... ce să le facem? Mamă, suntem la egalitate! Și nu pentru mult chiar. Aici e problema. Double kill. Du-te, bă. 99 la 98. 101 la 98. Ar cam trebui să apucăm. Mă, și un kill mai mult, mă. Dacă nu măream eu, chiar nu mai era egalitatea aia care a fost dobrută. Mai avem 2 minute, putem să îndreptăm situația, că totuși nu e chiar de neîndreptat. Mai luat pe la spate, ce să fac? 111 cu 109, 114 cu 109, mă rog, pe aproape. Destul de aproape, ar trebui să ne detașăm. Sunt echipe destul de bune. Ceea ce e drept. Du-te, bă! A dat și flashbang-ul și o grenadă normală. Că bubui câteodată. Altul lucru care chiar îmi place e chestia asta cu... lista cu kill-uri. Nu! E faptul că e un scris destul de mărunt și imaginile cu ce armă a tras și chestiile astea sunt destul de transparente și n-am du-te în puii mei și m-a luat că eram low HP. E foarte discretă lista aia și chiar e tare lucrul ăsta. Niciodată n-am fost pe aici. Mori! Du-te, bă! Ce să faci dacă ai și ingineri? Na, fii atent. Da? Cam asta se întâmplă când ai ingineri. Spun bombe din alea. Și e tare că niciodată nu le vezi. Și ți-o fac ăștia. Du-te, bă! Time's up. Perfect! Am câștigat pe locul 1. Yay! În sfârșit, după atâta timp pe locul 1. Mergem. Bă, eu sper că v-a plăcut episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Dacă sunteți noi pe canal, nu uitați să apăsați și butonul de subscribe. Faceți un share să știe lumea că facem și episoade din astea. Și înainte să închidem aici, vreau să vă reamintesc că mai facem și live stream-uri. O să fac de obicei poate vineri seară, odată ce va începe și școala, dar momentan încă putem să facem aproape zi de zi.
livestream. Deci, livestream-ul va fi pe YouTube, de nu pe Hitbox. Foarte rar pe Twitch. Da, și vă aștept acolo. Până data viitoare, toate cele bune.